Am revenit, emisiunea Sănătate cu prioritate continuă. Ești adult și până acum totul în privința sănătății e în regulă. Boala celiacă întotdeauna a fost diagnosticul altcuiva. Dar știai că boala se poate declanșa sau poate deveni activă după intervenții chirurgicale, sarcină, naștere, infecții virale sau stres emoțional sever? Așadar, cine este predispus bolii celiace, afecțiune autoimună ce reacționează la gluten și cum se schimbă viața după această veste, ne povestește în minutele următoare dr. Voicu Rednic, medic specialist gastroenterologie la Institutul Regional de Gastroenterologie și Hepatologie, profesor dr. Octavian Fodor din Cluj-Napoca. Este alături de noi prin Skype. Mă bucur că ați acceptat invitația mea. Vă mulțumesc pentru invitație. Este o afecțiune cu care vă confruntați des în cabinet? Este o afecțiune cu care nu ne întâlnim așa de des precum se găsește în populație. Este o afecțiune care afectează, se presupune, 1% din populație, care la populația României probabil înseamnă undeva la 190.000 de oameni. Cu siguranță nu sunt atâția diagnosticați și cu siguranță nu am diagnosticat această boală la unul din ultimele 100 de persoane care le-am văzut. Dar este o boală care poate avea simptome foarte variate, de care pacienții pot suferi mai mult sau mai puțin, prin urmare cu siguranță este subdiagnosticată. După cum ați spus, este caracterizată în primul rând de inflamația care apare în intestin în prezența glutenului, adică este vorba de o boală cauzată de un factor alimentar, una dintre cele mai frecvente boli cauzate de alimente. Este o boală autoimună, după cum spuneați, adică este o boală în care corpul, chiar sistemul imunitar al corpului ne face rău. Această inflamație este cauzată de propriul nostru corp. Și pe lângă un lucru important care aș vrea să lămurim și sper să fie clar telespectatorilor noastre, este ce nu este boala celiacă. Adică boala celiacă nu este o alergie, alergia implică o altă parte a sistemului imunitar, nu este o intoleranță. Intoleranțele sunt de obicei caracterizate de inabilitatea de a digera un anumit produs alimentar și nu orice sensibilitate la gluten este boală celiacă. Undeva chiar poate la 5-6% din oameni reclamă anumite simptome când mănâncă gluten, dar doar o mică parte din aceștia au boală celiacă. Și atunci, boala celiacă, care este diferența? Da, și atunci, care este diferența? La simptomatologie? Nu neapărat la simptomatologie. Diferența principală este această inflamație cronică din intestin. Această inflamație care ea poate duce și la malabsorpție, poate duce la deficite de vitamine, care pot duce la multe alte boli și multe alte semne. De asemenea, această inflamație cronică poate duce și la complicații pe termen lung, despre care vom vorbi, poate pe care le vom atinge în continuare. După ce pacientul, spuneați că se diagnostichează destul de greu, nu? Adică trebuie să găsiți foarte multe date ca să puteți să puneți acest diagnostic. Nu neapărat. Ce vreau să spun că se diagnostichează greu este că probabil este subdiagnosticată. Și asta este în principal datorită faptului că are simptome multe, dar care sunt nespecifice. Adică prezentarea clasică a pacientului cu boală celiacă este o persoană tânără, poate chiar copil, așa era descrisă clasic la copil, care are scaune diareice, care are anemie, are scădere în greutate sau în cazul unui copil nu reușește să pună în greutate. Dar o foarte mare parte din pacienți au simptome atipice. Probabil undeva la 15-20% din pacienți sunt diagnosticați peste 50 de ani. Probabil chiar la același procent de pacienți are constipație și nu diaree. Și există o mare parte din pacienți care au simptome doar extraintestinale. Pot să fie simptome date de malabsorpția, cum am zis, datorită malabsorpției de elemente, ca și malabsorpția de fier, care poate duce la anemie, malabsorpția de vitamine B, care poate duce la simptome neurologice sau neuropsihiatrice, ca și durere de cap, ca și cefalee, poate fi, sau chiar
complet alte simptome. Pot apărea pete pe piele, poate apărea afectarea ficatului sau pot apărea chiar simptome digestive ca și arsuri. Lucruri care, toate simptomele astea care vi le-am spus, probabil oricine realizează că pot apărea în foarte multe alte boli. Diarea, durerea de cap, oboseala, anemia, sunt lucruri care, în primul rând, te gândești la altceva, nu la boală celiacă. Pacienții deseori se prezintă pentru un simptom țintit la un doctor, un bărbat vârstnic care se prezintă cu anemie în care prima suspiciune este că pierde sânge. Sau poate o femeie tânără care se prezintă cu anemie, care principala suspiciune sunt menstruațiile abundente sau o restricție dietetică din alte motive. Și atunci vă întreb, există o investigație care poate să dea cu certitudine diagnosticul? Există. Certitudine e un cuvânt greu în medicină, dar există. În primul rând, trebuie să se gândească cineva la boala asta și trebuie, în primul rând, asta spun, cred că trebuie un consult medical. Nu cred că trebuie, nu sunt fanul și nu recomand aceste panel testuri, adică nu recomand pacienților neapărat să meargă și să se testeze de tot ce găsesc legat de boală celiacă, pentru că asta poate induce mai mult în eroare. În primul rând trebuie un medic, dacă cineva are suspiciunea că are această boală, recomand să meargă la un medic gastroenterolog. Știu că accesul este dificil, dar uneori, diagnosticul va fi mult mai ușor și va fi mult mai unitar. Și prima investigație care o facem sunt niște teste de sânge. Căutăm niște anticorpi, în principal anticorpii antitransglutaminază împreună cu imunoglobulina A. Sunt un test care are o sensibilitate și o specificitate foarte bună, adică găsește foarte bine, identifică foarte bine pacienții care au această boală și nu scapă pacienți care nu au această boală. Odată ce este... Da, vă rog. Da. Continuați, că era important. Probabil în aceeași direcție mergeam amândoi. Dacă acest test este pozitiv, următorul pas este o endoscopie digestivă superioară. Asta înseamnă un tub cu o cameră video care este introdus pe gură până în stomac și în prima parte a intestinului, care se numește duoden, locul unde apare această inflamație. Și practic se iau niște biopsii de acolo și se vede această inflamație care în timp poate duce chiar la atrofie și alte modificări destul de tipice. Dar un alt lucru care vreau să sper să fie clar telespectatorilor noastre este că toate aceste lucruri pot apărea și în alte boli. La fel cum simptomele pot apărea în alte boli, și inflamația în intestin poate să apară în multe alte boli. La fel și aceste anticorpi uneori pot fi fals pozitivi. Deci, practic, diagnosticul este o combinație de acești anticorpi pozitivi în prezența inflamației modificărilor pe biopsie intestinale și în simptomele clinice. După ce primim un astfel de diagnostic, după toate testele și analizele, care va fi viața noastră după aceea? Care sunt recomandările medicului? Poate avem interdicții alimentare? Bineînțeles, glutenul va fi înlăturat. Ce trebuie să știe pacientul? Viața se schimbă semnificativ. După acest diagnostic, pentru că glutenul este o proteină care se găsește în primul rând în grâu, în orz, în secară. Sunt niște cereale care sunt folosite des în foarte multe produse, pâine, paste și multe alte lucruri. De asemenea, se găsește ascuns în multe alte alimente, ca și sosuri, ca și dressing-uri. Prin urmare, viața se schimbă semnificativ. Tratamentul acestei boli este practic dieta fără gluten. Nu există nici un alt tratament medicamentos sau de altfel în momentul de față care să ajute la această boală. Prin urmare, tratamentul se bazează pe mai mulți piloni. În primul rând, această dietă fără gluten, care recomandarea este de a fi făcută împreună cu un dietetician, măcar în primă fază. Este dificil în primă fază să identifici toate alimentele care conțin gluten. Pe lângă dietetician care vă poate ajuta, există și
multe mituri despre anumite alimente care nu au, sunt multe lucruri care se vorbesc, că poate nu poți mânca lactate, că anumite procese, gătitul elimină glutenul, lucruri care nu sunt adevărate. Un dietetician poate să ajute foarte, foarte mult, să ajute să evitat. Al doilea lucru este educația continuă. Există elemente pe etichetă care ajută să identifice glutenul. Faptul că, de exemplu, deși ovăzul teoretic poate fi mâncat, în mare parte este procesat și recoltat cu mașinării care sunt folosite și alte cereale care au gluten și, prin urmare, este frecvent contaminat. Lucrurile astea se fac prin educație continuă. Un alt lucru este aderarea la o asociație de pacienți sau chiar există și pe internet, există Asociația Română de Intoleranță la Gluten, există grupuri pe Facebook, există întâlniri care poate ajuta pacienții mai mult decât poate să ajute un doctor. Oricât de implicat este un doctor în boala unui pacient și viața lui, nu-i poate înțelege problemele complet, nu poate înțelege cum e, de exemplu, cineva cu boală celiacă să trăiască în casă cu un soț, soție fără boală celiacă. Poate trebuie împărțite oalele în care gătești, poate trebuie schimbate anumite lucruri. Acest lucru cel mai bine îl fac alți pacienți care suferă de această boală, care există aceste asociații în toate marile orașe. Pot învăța rețete, pot să afle unde sunt alimente mai multe, unde pot să facă cumpărături de alimente fără gluten și așa mai departe. Din partea noastră, din partea medicului, noi ne uităm în primul rând dacă există deficite nutriționale care deja au apărut și vom încerca să le corectăm, fie ele de fier, de vitamine, de alte lucruri, și va fi și o urmărire. Practic, vrem să vedem că această inflamație dispare, vrem să vedem că acești anticorpi se normalizează sau dispar. Practic, vrem să vedem că există răspuns, vrem să vedem că există aderență la dietă. Deseori unii pacienți poate nici nu știu, dar consumă gluten dintr-o sursă necunoscută și acest lucru practic îl vom vedea în urmărire. Dacă persistă inflamația, dacă persistă anticorpii. Și dacă se întâmplă lucrul acesta, care sunt complicațiile unei evoluții ale bolii celiace? Complicația principală, complicația cea mai severă este limfomul. Limfomul care este practic un cancer a celulelor sanguine, care are un prognostic destul de prost în cazul ăsta. Și pacienții cu boală celiacă au și un risc crescut de alte cancere ale tubului digestiv. Aceasta este o complicație rară, dar există și aderența la dieta fără gluten este foarte importantă. Alte lucruri pot să apară, după cum am repetat, datorită malabsorpției. Dacă boala continuă mult timp, ani, zeci de ani, intestinul nu mai reușește să-și facă treaba, funcția lui de a absorbi practic nutrienți și atunci pot să apară tot felul de deficite care pot duce la diferite probleme, de la mai ușoare, de la căderea părului la severe, osteoporoză, fracturi, chiar infertilitate și multe alte probleme care apar de la malabsorpție și de la deficite nutriționale. E bine ca pacientul, mă gândesc, odată ce are anumite simptome de care nu mai scapă, să se gândească să facă anumite investigații în vederea eliminării acestui diagnostic de boală celiacă. De acord, dar un lucru care vreau la fel să-l transmit este că nu eliminați glutenul înainte să mergeți la medic. Într-o lună chiar de pacienți cu boală celiacă, odată ce încep să aibă o dietă fără gluten, acești anticorpi se normalizează. Această inflamație din intestin dispare. Practic, ei sunt sănătoși. Prin urmare, eliminarea glutenului, doar am niște simptome, hai să încerc cu gluten, mă simt mai bine, poate duce la probleme. În ideea în care, dacă după aia ajungi la doctor, diagnosticul ar putea fi incomplet. Și toată viața ne vom întreba unde, ce este, dacă e această boală sau nu.
Există și teste genetice care ne pot ajuta, dar și asupra acestora vreau să fac un aspect. Testele genetice, da, acestea rămân pozitive, practic, nu se negativează, dar apropo de testarea fără sfat medical, această boală apare evident la pacienții predispuși genetic. Există niște mutații și această boală apare numai la pacienții care au această mutație. Dar 30-40% din noi avem această mutație și doar 1% fac boala. Există clar și alți factori care nu-i cunoaștem încă, care duc la apariția acestei boli. Deci nu recomand doar pe test genetic, doar pe analize, doar pe eliminarea glutenului să se pună acest diagnostic și de asemenea pacienții, chiar dacă au alte motive să urmeze această dietă fără gluten, există o mare parte din sportivi care spun că au performanțe mai bune cu această dietă. Alte persoane o fac pentru că simt că le ajută simptomele. Înainte să decideți asta, mergeți la un consult medical, măcar să știm de unde plecăm. Și un alt semn de atenționare, pentru că dieta fără gluten este la modă, pot să spun în ultima perioadă, probabil în țările vestice, la noi nu există statistici, undeva la 5-6% din persoane au o dietă fără gluten, deși după cum am spus doar 1% au boală celiacă, din diferite motive. Orice dietă de excludere poate duce la deficite nutriționale. Orice dietă de excludere. Grâul și cerealele sunt o sursă importantă de vitamina B, de alte minerale, de alți nutrienți. Înainte să începeți o dietă de excludere, discutați cu medicul dumneavoastră, discutați cu dieteticianul, faceți-vă un plan cum să suplimentați, cum să înlocuiți aceli nutrienți care sunt. Și dacă după aia decideți că vreți totuși să aveți o dietă fără gluten, că vă ajută la simptome, la alte lucruri, este decizia dumneavoastră, dar o dietă fără gluten nu este mai sănătoasă pentru un om care nu are boală celiacă. Nu este nicio dovadă că o dietă fără gluten ajută pacienții fără boală celiacă. Mulțumesc pentru această remarcă. Probabil că ați auzit foarte mult despre eliminarea glutenului așa, pentru că ne-am gândit noi să facem lucrul ăsta. Și evident, când scoți ceva din alimentație, trebuie să și adaugi ceva și cel mai bine știu dieteticienii și medicii, nutriționiști care se ocupă cu asta. De aceea apreciez că ați făcut acest comentariu. Suntem la finalul interviului și aș vrea să punctați câteva lucruri importante cu care să rămânem. Pe burtiera noastră scrie ce trebuie să știi despre boala celiacă. Mulți se gândesc că la o statistică atât de strânsă noi nu o să avem așa ceva. Însă ce e bine să știm totuși? Boala celiacă apare la persoane predispuse genetic. Dacă aveți în familie pe cineva cu boală celiacă, poate ne gândim la asta. Mai apar în alte boli autoimune, ca și diabetul zaharat tip 1 sau tiroidită autoimună. Dacă aveți aceste boli, aveți șanse mai mari să suferiți de această boală. Dacă aveți simptome cronice intestinale sau alte simptome care bănuiți că aveți boală celiacă, nu eliminați glutenul în primul rând și mergeți la un medic pentru un consult. Avem teste bune care sunt sensibile și specifice, identifică bine această boală, ne ajută inclusiv endoscopia și testele genetice. Din combinația tuturor aceste teste putem diagnostica foarte bine această boală. Există, și din nou, nu eliminați glutenul înainte să mergeți la medic, există o populație de oameni care au simptome și care trec la eliminarea glutenului, pentru care avem un termen de sensibilitate la gluten non-celiacă. Este un termen umbrelă pe care probabil nici noi nu îl înțelegem complet, dar medicul dumneavoastră vă poate ajuta să discutați și despre asta. Nu faceți teste singuri, pentru că pot duce la rezultate fals pozitive care să vă inducă în eroare. Discutați cu medicul de familie și cu medicul gastroenterolog de această boală și dacă cumva deja aveți această boală, vă recomand educația continuă pe internet și
aderarea la o asociație de pacienți, poate care e aproape de dumneavoastră, cu care puteți discuta mai multe despre asta. Mulțumesc foarte mult și pentru timpul alocat nouă în această ocazie pentru a oferi câteva semnale de alarmă, pentru că e bine să știm niște lucruri, pentru că dacă ne vom confrunta cu ele, să știm ce avem de făcut. Mulțumesc din suflet și vă doresc mult succes în activitatea dumneavoastră și sper să ne mai revedem. La fel. La revedere. La revedere. Alături de noi a fost dr. Voicu Rednic, medic specialist gastroenterologie la Institutul Regional de Gastroenterologie și Hepatologie, profesor dr. Octavian Fodor din Cluj-Napoca.